Dragilor, mă bucur să vă văd la Deco Days 2023 și să aflu că un cuplu așa de tânăr, așa de frumos, are o firmă de iluminat arhitectural. Deci, cum vine asta? Cum v-a venit ideea? Ne-am dorit foarte mult să creăm un brand care să se alinieze la tot ce înseamnă piața internațională. Calitatea produselor, standul și prezența noastră la Deco Days n-am vrut să se raporteze la faptul că este un târg din România, ci am vrut să ne aliniem la ce fac brandurile mari. Dacă brandurile internaționale pot, și noi ca români putem și trebuie să avem o prezență remarcabilă. Dar cum v-a venit ideea acestui business? Ideea Reset a venit în urma faptului că noi eram dealer de iluminat, lucram cu foarte multe branduri din Europa, dar am vrut ceva care să fie făcut pentru designerii noștri de aici. Să avem stocuri în permanență în România și să oferim suportul necesar de care au toți nevoie pe șantier și așa mai departe. Adică tu, la un moment dat, revindeai, nu, alte branduri. Exact. Și te-ai ambiționat și ai zis, da, putem face și noi, pentru că... Exact, pentru că, adică de ce să nu putem să facem și noi același lucru? De ce să nu putem să producem și noi iluminat, în speță iluminat arhitectural în cazul nostru, la fel cum o fac și brandurile mari din Europa? Mă uit la voi și voi sunteți foarte tineri. Adică tu ce vârstă ai? 25. Și tu? 24. Păi și când ați început business-ul ăsta? Business-ul am început în momentul în care Alex nu a avut bani să-mi cumpere inelul de logodnă. Vorbiți serios? Da. Și asta se întâmpla în urmă? L-a ambiționat faptul că mama lui n-a vrut să-i dea și m-am ambiționat și eu pentru că s-a supărat și am zis, bun, aveam banii mei de taxă de la facultate pe care îi primisem eu, că eram la buget, și am zis, ok, bun, din momentul ăsta nu mai luam niciun bani de acasă și începem să facem noi un business. Wow! Dar tu ai vreo pasiune vis-a-vis de partea asta de iluminat? Cât timp am revândut alte branduri din Europa, am avut tot timpul o pasiune pentru iluminatul arhitectural. Pentru că puteai să creezi ceva în casă cu el. Nu era doar un corp, un one-piece statement pus în mijlocul unui living, lustra clasică, ci un alt fel de iluminat. Un iluminat care crea emoții, care puteai să te joci oricum voiai atunci când ajungeai acasă obosit de la o zi grea. Adevărat că în momentul în care am intrat în standul vostru, asta am simțit, cumva o libertate, o joacă, dar nu pot să mă desprind de povestea voastră, adică voi aveți tu 25-24, când v-ați căsătorit? Anul acesta în iunie. Wow! Și dar ați pornit business-ul când? August anul trecut. Brandul Reset. Lumini am început să vindem în momentul în care a fost treaba cu inelul de logodnă, acum 3 ani jumătate. În jur de 4 ani. Erați foarte tineri. Da. Și de unde această mentalitate? De unde acest curaj? Ne-am dorit să am vrut să fim noi și să nu fim copiii unei familii, ci am vrut să fim noi, brandul făcut de Alex și de Carmen. Să construim ceva. Să construim noi ceva împreună. Ziua de astăzi, tinerii nu se gândesc în primul rând să se căsătorească așa de devreme și în al doilea rând când se cunosc, înainte să se căsătorească, chiar să înceapă un business. Noi am avut noroc unul cu celălalt pentru că ne-am tot stimulat reciproc. Am avut încredere unul în altul, de fapt. Cred că de asta am reușit. Noi am avut foarte multă încredere și Alex s-a lăsat pe mâna mea când a trebuit și eu pe mâna lui. Și asta facem și în business în continuare acum. Fiecare și ne calibrăm. Lui, da. Pentru că avem încredere. Dacă eu am fost cu ideea să vin la Deco Days. Și a fost un pic sceptic dar a mers pe mâna mea. A fost sceptic, dar trebuie să fim acolo. Și am mers în permanență cu tot ce am creat. Ne-am ascultat unul pe altul. Producția este a noastră, în întregime. O avem externalizată în China, deoarece în România nu s-ar putea produce, nu există, se produc la o scară destul de mare și la o calitate foarte bună. Avem acolo colaboratori, avem un birou propriu care se ocupă de tot ce înseamnă testare, verificarea calității și așa mai departe. Marja de imperfecțiuni a unui corp de iluminat, mă refer, de exemplu, la vopsire, este de sub 1%. Wow! Deci, la fel ca orice alt brand din Europa care își controlează bine calitatea. Doar că noi suntem mici momentan. Mie mi se pare că sunteți foarte mari, la o vârstă mică și povestea voastră este absolut impresionantă. În opinia mea, sunteți și un exemplu nu doar pentru industrie,
ci și pentru foarte mulți tineri din România, adică până la 25 de ani să ajungi să fii și căsătorit și să ai alături de soția ta un business, mi se pare fascinant. Sunteți careva și în domeniu ca și formare profesională? Nu, eu sunt anul 6 la medicină dentară. E cu atât mai wow! Wow! Da, dar mi-am găsit toată fericirea, mi-am găsit-o în brandul ăsta și în business-ul ăsta. Este extraordinar ce este- faceți. Iar eu am făcut facultatea de management și de drept, adică nu are nicio legătură. Ba, dar are legătură managementul, Managementul, că da. te ajută puțin să vezi business-ul, dar e foarte interesant cum v-ați găsit lumina dintre voi doi exprimată și la exterior. Când vorbim nu știu, seara, spre exemplu, când mergem acasă, întotdeauna amintim că dacă unul fără celălalt n-am putea să facem asta, adică, nu știu, n-aș avea energia și n-aș avea chestia aia, tragerea aia pe care o ai de inimă să Vă să susțineți faci. unul pe celălalt. Exact. Și la capitolul corpuri de iluminat, cum v-ați gândit ca business? Adică cine le vede unde? Cum le poate cumpăra? Noi am gândit următoarea strategie. Am vrea să susținem și să lucrăm cu designeri și cu arhitecți, pentru că produsele noastre se pretează doar în conceptele gândite de la început. Adică Ei știu să ne pună în valoare corpurile de iluminat, pentru că nu vrem doar să vindem corpul de iluminat să fie montat în așa fel încât clientul și oricine să nu se bucure de el, ci să fie montat și să zică, uite, am făcut treabă bună, ne-am ales și uite ce frumos luminează șina, uite ce frumos îmi pune în evidență un tablou sau... O șină magnetică care nu este folosită corespunzător, poate să fie doar o bucată de aluminiu. Însă, dacă este folosită corespunzător, poate să fie o experiență întreagă. și voi vă gândiți tocmai că iluminatul arhitectural înseamnă o joacă expresivă, adică la nivel estetic, dar combinată și cu partea tehnică pe care e foarte greu să o înțeleagă un consumator final. Exact. Adică cineva care vrea o casă mai specială, de fapt când apelează la un designer, el doar vede că arată frumos, dar Exact. are parte și de iluminat pentru că arhitectul sau designerul înțelege toate aspectele tehnice. Exact. Da. O arhitectă de-a noastră bună chiar a spus într-un material că designul interior și lumina sunt ca sarea și piperul. Corect, așa este. De unde denumirea firmei? Liset înseamnă lumină în limba daneză. Pur și simplu lumină. Da, și v-ați ales limba daneză pentru că Pentru că Danemarca este o sursă de inspirație pentru tot ce înseamnă design interior, design de obiect și tot ce înseamnă hygge, de fapt, tot ce înseamnă confortul ăla. Bunăstarea. Bunăstarea. bunăstarea și voi Exact. ați vrut bunăstare pentru România. Exact. Și pentru arhitecții și designerii cu care noi lucrăm. Vă felicit din tot sufletul. Mulțumim Mulțumim. foarte mult.